Salutare lume, eu, The Broken cu Yogspeak. Astăzi începem o serie nouă de Minecraft. Salut! Hai să... Băi, nu mai da. Deci, N-am vrut. da, treci și ia lemn. Și iau eu nisip. Și bucata aia de trește de acolo care ne trebuie. Nu? Da. Da. Ce stil de casă facem? Bă, Uimește-mă. mare. Mare? Da. De ce mare? Că e mare. Ok. Mare să fie. Bă, da, mult mai e, mă. Ai luat lemn? Am 17 bucăți. O, bine, boss. Da. Pardon. Bă, Da, ia iau. și fă rost de cobblestone. Asta fac acum. Ce vrei să-ți fac? Bă, cărbune. Ia, fier. Și cam asta. La Băi, început. dar nu vrei ca multe? Nu? E, nu. E, ți-am găsit cărbune. Fericit? Da. Foarte. Mamă, ți-am găsit și fier. Cât de lemn ai? Da, am 26 de bucăți neprelucrate, 10 prelucrate. Ia, F3H. Ce? F3H. Încerc să fac ceva. Dar nu mai știu cum era sigur. F3. Poate nici n-am. Gata. Ce? Nimic. Vrei trănăcop ceva? Dar, da, Da. Se pare că nu mai stau să zic eu Eddie și eu sunt Adi The Broken. Așa. Ăla are niște defecte. dai că mă duc să mănânc. Aha, e clar. Du-te și mănânc. Să te în gât. Deci pe parcursul videourilor o să mai întâlniți astea și chiar multe. Chiar multe. Așa, luăm niște nisip până când se face niște fier. Mamă. Șt, să nu spuneți nimic. Nimic. Mai ciortim și noi.
Mamă, bă, da, ăsta mult mai mănâncă. Ups. O să ne apucăm și de Skyblock, de Hunger Games. Și mai lăsați comentarii cu ce vreți să ne mai apucăm, cu ce să mai facem. Bineînțeles, dacă vă place cum lucrăm noi. Dar după cum lucrez eu, cred că o să vă placă. Mergem după mâncare. Da, eu am și talentul de a cânta. De unde glumesc? O, da, unde e, mă? Ia uite. Ce vacă nesimțită. Mamă, ia uite alta. Cum ajungem noi la jigodia asta? Hai, cazi. Bum. Mersi. Să nu ziceți nimic. Nu m-ați văzut că am la mâncare? Nimic. Și nici de mere să nu ziceți. Băi, ce vreau să... Asta. Băi, și ne mai trebuie... un chest. Astea chiar le las aici. Astea două. Ați văzut noua versiune 1.8? Dacă da, lăsați comentarii. Și ce vă place cel mai mult din 1.8? După ce terminăm cu seria asta, de pe 1.7.2, o să începem cu 1.8. Dar nu știu de ce am lag. Da. Mă, dacă tot am fier, de ce să nu-l folosesc? Și să-l las pe mâna lui Edi. Ăla n-are niciun talent la construcție. Nimic. Fraier de prima clasă. În comparație cu mine. Nu glumesc, și el știe să construiască. Dar totuși nu ca mine. Mă, nene, dar asta nu mai fine, mă. Deci, în următorul videoclip vreau să lăsați prin comentarii dacă să băgăm acel mod care când tai copacul cade tot.
Îmi stă mie pe limbă și nu știu cum să zic acum. Da. Înțelegeți voi. Dați într-un copac, îi tăiați primul trunchi și după aia cade tot copacul. Să lăsați comentariu dacă vreți să-l băgăm sau nu. Ar fi bine să ziceți, dar ne mai ușura și nouă munca. Acum, după cum vă știu eu, tot ce să ziceți nu. Și în acest episod o să ne ocupăm mai mult de strângerea cobblestone-ului, lemnului și din episodul 2 sau 3 o să ne ocupăm de casă. Vreau să vă zic că vreau să fac o casă mare și să aibă și încăpere subterane cu uși ascunse și tot felul de chestii șmechere. Și o mulțime de sisteme, o să vă mai arăt ce o să mai fie pe la casă. Dar până acum nu o să vă zic ce sistem, o să vedeți în videoclipul, în episoade mai bine zis. Mai luăm niște carbone, facem niște torțe. Totuși e bun. La casa omului e bun. Da, să-l scuzați pe ăsta că nu mai apare. Mănâncă ca nemâncatul. Da. Săracul copil, cred că acum e Crăciunul la el. Bă, urâtule, băi. Hunter. Mai e vreo unul. Băi, pleacă-mă de aici. Bă, urâtule. Uite alta. Mă, vino, mă, șmechere. Sunt cam șmecheri ăștia. N-au auzit de mine. Ne simt cere pe față. Cu toți derbedii ăștia. Așa, lemn, mâncare. Mai mergem să mai procurăm niște mâncare. Așa, pentru început, că după aia o să ne hrănim numai cu cartofi. Cu ceartofi. Mamă, nu. Mamă, cât noroc. Mamă. Băi, sunt cam nesimțiți ăștia. Băi, dar nesimțiți rău de tot. N-au văzut așa nații de creeperi. Totuși, să mai au niște nisip. O să ne trebuiască mult pentru geamuri. Nu știu cum să vă zic cum va fi casa, gen
la exterior ceva modern și la interior ceva un fel medieval. O combinație, dar va arăta super ok. Ce urât e fără lopată, dar mai am 3 bucăți de spart. Așa. Sparg și aici. Așa, așa. Deci, avem 43. Da, se pare că în episodul 2 o să căutăm un loc de casă, mai strângem lemne foarte multe și cobblestone la fel. Și uite, creeper nesimțit. Da. Și cobblestone o să mai minez acum. Avem nevoie de cobblestone mult, doar pentru exterior, nu și pentru altceva. Nu mai vreau cărbune. În interior totul va fi din lemn. Bine, aproape tot. Mobilatul și astea nu. Ia uite și tu. Și în primul rând, să nu uitați să ne dați un like și un share și să vă abonați. Asta e primul lucru de care avem nevoie în momentul de față. Mamă, copilul ăsta mult mai mănâncă. Hai să culeg și ăsta de aici. Și să ne urmăriți și în episodul 2, când o să căutăm loc de casă și după aia din episodul 3 începem să o construim. Așa stil de casă nu o să mai vedeți.